Da. A apărut recul la sus? Păi merge cronometru. Da. Un gruppo di bambini più grandi con mia picchiata. Non mi ricordo esattamente il perché. Ma è stato orribile. Però il servizio di ieri. Perché stavolta l'ho visto io. Nu merge doar din coadă, da? Ia la trec. Lasă-te un pic. Scandal. Păi ce tu scandale, fă? Păi ce tu scandale, fă? Ia să vedem dacă e. Come se mi fossi dato un grosso peso. De băiată mică, fă. De băiată mică, fă. È giusto. Grazie. Și acum de oprit, de unde se oprește? Tot de sus. Pe de aici? Nu. De aici. Non si può dire Pe aici? Da.